Good evening. Who are you? My name is Silke Pan. My name is Didier, and we are from Switzerland. He's my husband. We met more than 20 years ago. I've been a circus performer, a contortionist, and trapeze artist. And I had an accident in 2007. We worked together on the trapeze, and we did not catch. And that's all. Since then, I am paraplegic, the complete paraplegia from the waist down. So I don't feel and I can't move my hips and my legs. Then my life completely changed because it was really a new life, and you feel as if you are in prison in your own body. After the accident, you know, I could neither be sitting without falling. Many things I tried were not possible, and I forgot about my past. I said, okay, it's finished. But inside my heart, I always loved circus. And I asked my bodyguard, my husband, to help me, to hold me in this position. And it was something so incredible because my arms, my hands did a movement by themselves of searching balance and so, and I was, wow, I said, but it's incredible. And that was the first time, and I knew after these long years that this one time I could stand a few minutes, a few seconds on my arms alone with the help of a snowboard that was attached to make my body rigid. I knew that was a beginning for a new life. And wow. Then I trained every day. Mama. Eu nu pot să-mi imaginez. Nici mie mi se pare... Could not imagine that was possible. It was more than 13 years after the accident. Imagine the sky in the night, full with stars. And after you look inside these eyes, she was like this. Yes. Full with star in the eyes. This is so incredible. That day we cried for joy. It was so, my arms took the part of my legs that I don't have anymore. It was as if I didn't have any more disability in that moment. And now what I do, it's for me, it's gratitude to life. And I just want to show people that even if you feel you are in a disadvantage in life, don't give up chasing your dreams. Thank you.
ceva chiar că n-am mai văzut niciodată. Băi, e lecție de viață. Doar din mâini își face acest echilibru. Doar din mâini, din forța mâinilor. Fantastic. Suntem uimiți, impresionați, emoționați și onorați. Cu atât mai mult cu cât Silke Pan nu a apărut niciodată, nicăieri, cu acest performance. Aici, la Romeo Talent, magia viselor mari este posibilă. Că tu ai revenit. Ești evident un exemplu pentru oamenii care poate n-au fost acrobați, dar poate au pățit ceva în viață, un accident. Și privindu-te, prin curaj. Aveți toată aprecierea mea și vă mulțumesc. Thank you very much. And that's really the message I want to give, because you know, after the accident,
Everyone told me now that is finished. That is impossible. You can't do that anymore. And after the accident, I could neither stand sitting like that with my back straight because I don't feel my hips. And I developed this during the years to learn to feel my body, even if I don't feel it physically. I know everything comes from inside of us. Nobody can do it for you, but you have to have the willpower to go and to believe that life has always something good, that there is always a sunshine in front of you, and we have to go to take it. And yes, that is my message. Cred că este probabil momentul cu cel mai mare impact emoțional, cel puțin pentru mine, din tot ce am văzut în ăștia 13 ani de când am șansa asta să fiu la masa juriului în emisiunea România au talent. Cred că oamenii sunt capabili să facă lucruri pe care inițial le gândesc imposibile, ca fiind imposibile. Și există o vorbă care spune că atunci când ai sentimentul că dacă mai faci un pas, mori. Se întâmplă, nu de puține ori, ca exact pasul ăla să fie ăla care te duce către marea victorie la care nici nu te gândeai vreodată. De fapt, ce ne-ați prezentat voi aici este un triumf al omului. Practic, arătați ce poate face omul în general, nu un om care are o dizabilitate. E deasupra acestei povești. Și dincolo de asta este relația admirabilă pe care o am în fața mea acum, prin prezența voastră. Și lucrul ăsta mă emoționează și n-are cum să nu mă emoționeze. Când un bărbat este alături de o femeie și de soția lui până la capăt, no matter what, nu, n-are cum să nu mă emoționeze lucrul ăsta. Silke, Pan și Didier, trebuie să vă spun că chiar dacă lumea nu mă percepe așa, sunt genul de om care în fiecare seară, de când sunt eu născut pe pământul ăsta, așa am fost obișnuit, seara înainte să merg la culcare, mă rog, cred în Dumnezeu și îmi spun o rugăciune. Până acum ceva ani de zile, de fiecare dată îi ceream ceva lui Dumnezeu, da? Că îi cer sănătate, că pentru copii, pentru apropiați, pentru tine, ceream tot timpul ceva. Și de ceva vreme, de ani de zile încoace, mi-am dat seama că nu mai am niciun drept să-i mai cer lui Dumnezeu, pentru că sunt fericit cu ceea ce trăiesc și sunt foarte fericit pentru tot ceea ce am. Și mi-am schimbat rugăciunea și de fiecare dată îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce mi-a dat. Iar în seara asta o să am grijă să-i mulțumesc și pentru momentul ăsta, pentru că v-am văzut aici și va trebui să-i mulțumesc. Am auzit de curând un om care spune: Doamne Dumnezeule, de ce îmi dai mie cele mai grele încercări? De ce trebuie să trec prin atât de multe lucruri grele? Și răspunsul lui Dumnezeu este: pentru că tu poți să le duci. Poate undeva despre asta e vorba. Aveți puterea de a duce greutatea asta și mai mult, de a deveni, așa cum ați zis, un mesager de încurajare pentru foarte mulți oameni în situații similare. Și e extraordinar. Thank you. Vă așteptăm cu mare, mare bucurie în următoarea etapă. Mergeți mai departe cu 4 de da și eu mă ridic în picioare în semn de susținere pentru ceea ce ați reușit.